Da, deci mă vedeți aici pe Please Donate. Eu, cum am zis după acel short, voi dona 5 Robux la cel care zice în comentarii numele lui. Deci, DigiPolG a spus numele lui în comentarii. Îi voi dona acum 5 Robux. Uitați. Cadou. Și uitați, acesta este standul lui. Vedeți și voi? Vedeți, am Robux, îi donez acum 5, hola DigiPolG, i-am donat, ați văzut? I-am dat give și acum o să trebuie să apară pe give și va da accept și vin Robux. Deci dacă vreți și voi Robux, scrieți în comentarii numele vostru și vă voi dona 5 Robux. Mai la 2 oameni mai o să donez. Deci, mai încă 2 oameni care scrie în comentarii numele lui și voi dona 5 și 5. La revedere!